Bun găsit, dragi sănmăreni, la o nouă emisiune aici pe sănmăreni.ro. Astăzi vom vorbi despre economie, vom vorbi despre măsurile care s-au luat începând cu 1 august. Au crescut prețurile, a crescut și TVA-ul în unele părți și sigur vom afla ce impact pot avea aceste măsuri asupra economiei, asupra populației, alături de invitatul nostru din studio din această seară, doctor în economie Ciprian Costea, prim vicepreședintele PNL, municipiul Satu Mare. Bine ați revenit la noi. Mulțumesc foarte mult pentru invitație. Îmi face o mare plăcere să fiu din nou invitat aici la satmarenie.ro la emisiune și îți mulțumesc pentru invitație. Salutări tuturor spectatorilor noștri și pe lângă faptul că este o vară mai specială, le doresc și zile plăcute în continuare și concediu plăcut celor care încă nu au avut. Din 1 august a început o nouă perioadă pentru România. S-au luat câteva măsuri. Cum vedeți aceste măsuri? Vorbim aici despre TVA, despre accize mai mari. Sunt măsuri pe care eu le-am preconizat încă de anul trecut. Nu consider că a început o nouă etapă, ci că a început o reașezare pe temelii normale a exceselor care au avut loc în perioada trecută. Cu toate că sunt, după cum știți, în conducerea aici la Satu Mare a Partidului Național Liberal și am și candidat, nu am putut în calitate de economist să nu atrag atenția asupra acestor aspecte încă de anul trecut. Este clar că a sosit momentul, dar e al 12-lea ceas, din păcate, pentru ca noi să luăm aceste decizii. Desigur, se puteau lua deciziile acestea și sub alte forme, se puteau găsi și impozite sub alte variante sau la alte cote, dar nu trebuie să ne uităm atunci când se face o ajustare bugetară doar la partea de impozite, taxe, contribuții, respectiv veniturile bugetare, ci și la partea de cheltuieli bugetare. Și eu personal, în continuare, susțin că mă aștept la măsuri foarte serioase pe zona cheltuielilor, pentru că excesele în România au provenit din direcția respectivă. Și în acest context, dacă populația înțelege și va suporta consecințele majorării unor impozite de genul accize, TVA, de care noi am pomenit astăzi, este obligatoriu ca și pe zona cheltuielilor responsabilii tuturor instituțiilor să înțeleagă faptul că a sosit momentul unei cumpătări, nu a unei eliminări, nu a unei reveniri în anii 90, ci a unei cumpătări de moment în realizarea tuturor cheltuielilor pe care le implică administrația publică de la nivel național și de la nivel local. Aștept cu nerăbdare să văd instituțiile statului pornite într-o acțiune serioasă de verificare a prețurilor din economie, pentru că atunci când se întâmplă majorări de impozite indirecte, cum sunt accizele, cum sunt alte taxe sau TVA-ul, care este cel mai important impozit, deși se numește taxă pe valoare adăugată, știți, din partea operatorilor economici există tendința de a majora prețurile mai mult decât este corelat în mod direct cu creșterea impozitelor. Și în acest context mă aștept, repet, din partea autorităților responsabile pe direcția aceasta a statului român să facă verificări pentru ca să nu existe excese care să fie transferate asupra populației. Și sunt un personaj care voi ridica acest subiect și la nivel oficial atunci când va fi momentul din toamnă încolo, după perioada de vacanță. Deci lucrurile nu sunt simple, dar sunt necesare. Eu nu sunt un personaj adept al austerității totale, aș fi fost categoric împotriva diminuărilor de salarii, cum s-au făcut la un moment dat în România, dar sunt un personaj adept al cumpătării, al seriozității în administrarea banului public și în acest moment, dacă prima parte a măsurilor, primul pachet s-a referit inclusiv la majorarea acestor impozite, mă aștept extrem de profund ca în perioada următoare să văd decizii concrete în ceea ce privește componenta de cheltuieli ale statului român, unde realmente este nevoie de multă cumpătare. Multă de tot.
Automat pentru economie sunt măsuri bune luate. De ce credeți că s-a întârziat luarea unor astfel de măsuri? Păi luarea unor astfel de măsuri s-a întârziat din motive electorale. Punct. Nu am fost eu singurul, credeți-mă, care a știut de probleme. S-a știut și la nivel de ministere, de prim-ministru, de persoane responsabile în această țară, dar motivele electorale au dus la amânare. Aceste măsuri trebuiau luate anul trecut, ca să fim cinstiți. Și era mai bine dacă se luau anul trecut, pentru că sub o formă sau alta oricum am avut tensiune în toată campania asta electorală. Știm bine istoricul cu o anumită componentă aspectului politic care a crescut, din punctul meu de vedere, destul de mult, îngrijorător, dar ei există și trebuie luați în considerare pe cei care susțin ideile respective. Ca atare, mai bine să luau anul trecut măsurile, măcar se dovedea cu adevărat responsabilitate maximă. Nu, în schimb, trebuie să facem o foarte importantă mențiune. Lumea trebuie să facă și o separare a unor investiții foarte importante pentru România, pe care eu și PNL le va susține mai departe, dar investițiile mici, care nu aduc o valoare adăugată imediată, vor trebui prioritizate, repet, pentru ca să nu grevăm bugetul pe anul acesta. Noi am pornit anul trecut de la un deficit de 9,1%. Anul trecut asta este realitatea. Acolo l-am încheiat. Anul acesta cumva trebuie să-l ducem sub 8%. Greu, pentru că trebuie aplicate anumite legi, trebuie anumite cheltuieli respectate. Nu poți elimina legile tocmai votate în anul precedent, nu poți trece la scăderile acelea de care spuneam de salarii, dar nici să mai majorăm salariile în mediul public la infinit, rupt de productivitatea economiei românești și nesustenabil pentru mediul de business. Și să știți că mediul de business se conformează acestor noi realități. Dar, repet, în zona mai ales comercială, mă aștept să nu existe speculă nici din partea mediului privat prin transferul unor cote mult majorate față de majorările cotelor de impozite asupra prețului final pe care îl plătește fiecare cetățean. Și subliniez a treia oară în această emisiune, ca să înțeleagă cine trebuie să înțeleagă, acele instituții ale statului care urmăresc evoluțiile acestea în economie să acționeze. Și unde constată, de exemplu, o dublare a prețurilor în loc de o majorare cu 2-3%, să acționeze în consecință cu ceea ce prevede în momentul de față legea din România pe acest segment. Este România cu premierul Ilie Bolojan sau cu guvernul Ilie Bolojan pe un drum bun? Acum, din punct de vedere ca economist. Păi, din perspectiva mea ca economist, dacă nu ar fi fost Ilie Bolojan, nu eram pe drumul cel bun. Ca atare, apreciez că suntem pe drumul cel bun în ciuda acestor măsuri dificile. Știți, în economie există o ciclicitate a activității economice. Există cicluri pe termen foarte lung, așa numitele cicluri Kondratiev, există cicluri pe termen mediu, există cicluri economice pe termen scurt. Poate că și noi deja începem să ne amintim din această perioadă de democrație a României de faptul că am avut niște premieri din când în când care au avut o obligație, nu o plăcere de a lua niște măsuri dure. Poate că ne amintim de faptul că a existat un domn Stolojan care a luat niște măsuri foarte dure ca să corecteze niște probleme moștenite de la vechiul regim de care tocmai scăpasem, cu puțin timp în urmă pe vremea domniei sale. A venit după aceea domnul Isărescu, care a trebuit să ia niște măsuri dure după o guvernare foarte proastă a Convenției Democratice din România din perioada 96-2000. A venit după aceea, după iară vreo 10 ani, un alt domn, Emil Boc, care a trebuit să ia niște măsuri economice foarte dure, dar atunci criza nu a fost generată din interiorul României, ci a fost o criză provenită din exterior, dar am fost foarte puternic afectați. Și acum iată că a venit rândul un alt premier, după iară vreo 10 ani buni, domnul Bolojan, care trebuie să ia aceste decizii dure, care nu sunt o plăcere să fie luate, dar sunt necesare. Este, repet, ora 12 pentru aceste decizii ale României. E foarte ușor să vii și să spui că, vai de mine, am majorat impozitele Bolojan, ce se va întâmpla? Păi,
Dacă domnul premier nu s-ar fi ținut de promisiunea de a atinge ajustarea bugetară în niște etape, România, vă pot spune că n-ar mai beneficia de finanțare internațională, pe lângă faptul că ne-am trezit cu, poate și aduce aminte lumea, troica finanțatoare. Ne-am trezit iarăși cu troica finanțatoare pe capul nostru, pe exemplu, FMI-ul, Comisia Europeană, parte din troică, așa, și ne-ar impune un program extrem de dur. Dar până când s-a realizat treaba respectivă, România ar fi intrat într-o categorie nerecomandată investițiilor, care se numește junk. Eram deja acolo și știți ce înseamnă junk-ul? Înseamnă că nu te mai împrumută nimeni. Păi spuneți-mi dacă noi nu mai puteam să ne permitem plata integrală a pensiilor, a salariilor, pentru că nu ne mai puteam împrumuta. Era mai bine pentru economia românească? Nu. Era haos social și economic. Se intra în criză economică. Acum, pe lângă faptul că s-au luat aceste măsuri, care să știți că sunt și un stimul de diminuare a activității economice, există riscul ca în România să nu avem o creștere economică spectaculoasă deloc în acest an. Unii spun chiar că am putea intra într-o mică recesiune. Eu încă nu văd semne de recesiune, dar nu văd semne de mai mult de un pic de 0, ceva la sută creștere economică, adică foarte puțin. Și acest factor este un alt element care va trebui foarte bine gândit pentru a stimula economia reală în perioada următoare. Ok, agenții economici acum plătesc TVA majorat, deduc din ce colectează, plătesc statului, dar vine și momentul în care va trebui să fie stimulați în mod real pentru ca să-și poată dezvolta afacerile. În rândul companiilor există și mulți investitori care se gândesc să-și mute sediul social din România. Este un fapt real. Și dacă aveți dorința de a vă informa de la persoane care înțeleg mecanismele acestea la nivel de reprezentare a companiilor, zicem prin patronate, vor constata că știu ce spun, pentru că nu le spun de la mine, ci în urma unor discuții cu astfel de oameni. Pierderea unor companii cu sediu social în altă parte înseamnă că ei își vor duce componenta fiscală gestionată pe baza altor legi, România va pierde. Deci, mediul privat va trebui sprijinit începând din toamnă, după ce se termină pachetul 1 implementat deja, al doilea în curs de negociere urmând să fie aprobat și al treilea să vedem la ce se va referi. Credeți că va fi lăsat domnul Ilie Bolojan să își ducă la capăt misiunea aceasta cu măsuri? Nu e vorba de a fi lăsat sau nu, dar eu sunt Vedem voci convins critici că din toate există părțile. un anumit sabotaj la adresa acestor decizii, inclusiv din partea colegilor de guvernare, pentru că sunt Pot fi ele constructive? deranjate, uneori da, dar sunt deranjate anumite grupuri de interese care generează o agitație de tip mușuroi de furnici. Știți, când îl atingi, e o mare agitație. Cam asta este atmosfera în anumite zone, în anumite instituții, mai ales în sectorul public, și fiind atât de multe mușuroaie de furnici deranjate, domnul Bolojan este într-o oarecare măsură sabotat de către anumiți parteneri de guvernare pentru a implementa aceste măsuri. Dar, repet, sabotajul poate să ducă și la o negociere, la discuții. Problema României este că, și asta au vrut românii, nu avem o altă structură de guvern care să fie cu o majoritate parlamentară și care să fie de bine de rău orientată pe direcția occidentală, să-i spunem așa, a României. Din acest motiv, vrând nevrând, va trebui să se ajungă la negocieri, la compromisuri care nu compromit, dar să se mențină deciziile necesare pentru interesul acestei țări. După ce se face etapa aceasta de reașezare a economiei, va trebui să avem optimismul că se va intra într-un nou ciclu economic frumos de evoluție pozitivă economică și de dezvoltare. Dar e bine să nu se intre cu răni nici economice, nici sociale mari, pentru că se întârzie apariția reală a evoluției produsului intern brut la nivelul său potențial
criză bugetară, că nu este criză economică. Să fie Ciprian Costea foarte bine înțeles, doar o criză bugetară. Domnule Costea, dincolo de mediul privat, dincolo de politic, omul de rând plătește mai mult la magazine, plătește mai mult la benzinărie, plătește facturi mai mari. Cum ar trebui să vadă un om de rând aceste măsuri luate? Omul de rând, Pentru că mulți sunt speriați. Știu, am vorbit chiar astăzi cu niște colegi care lucrează la Autonova, au fost prima zi la serviciu după un concediu și chiar asta m-a întrebat ce se va întâmpla. Acum știu că e o realitate dură și lumea simte impactul mai ales la produsele de consum zilnic sau săptămânal, unde impactul este în mod direct și vizibil și este resimțit de către fiecare cetățean. Dar la nivel macroeconomic, atunci când se iau decizii, lucrurile nu se pot judeca doar așa la nivel individual, ci la nivel de agregate economice. Și la nivel de agregat economic, noi putem să ne uităm care este nivelul mediu al salarizării în România, pornind de la fondul total de salarii din România raportat la persoanele active, vom găsi salariul mediu, este comunicat oficial. Vedem cât a fost acest salar mediu în urmă cu 10 ani și constatăm că este o diferență covârșitoare. Mergând pe o analiză factorială, vom constata o discrepanță majoră între salariile medii din mediul public și salariile medii din mediul privat. Îmi pare rău să spun, dar oamenii de rând sunt cei care lucrează în mediul privat, nu cei care lucrează în mediul public. Știu că este dureros, dar cei din sectorul public au fost niște favorizați ai ultimilor ani prin majorările permanente de venituri de care au beneficiat, prin majorări de salarii și prin inventarea a tot felul de adaosuri, sporuri, prime și așa mai departe, care, scuzați-mă, nu-și găsesc rostul. Dar au fost favorizați de ceea ce s-a întâmplat prin decizia politică. Și omul de rând este ca atare în România, în special cel care lucrează în mediul privat, unde salariile medii sunt mult mai mici decât în sectorul public. Acolo este România reală, mai ales că, să nu uităm, în sectorul privat lucrează mult mai mulți oameni decât în sectorul public. Atenție, un lucru foarte important. Și în sectorul public există și oameni care lucrează în companii, ca apropo la modă și scandalele cu companiile publice. Nu cu toate trebuie să fie supărări. Cu unele dintre ele, care n-au avut profit și care și-au majorat indemnizațiile prin pixul cuiva din minister sau autorității tutelare de la nivel local, de nu știu câte ori în consiliile de administrație și prin conducerea executivă. Dar, repet, și acolo partea bună trebuie lăsată la o parte. Bugetarii sunt cei care își încasează salariile umflate prin tot felul de prime inventate și sporuri inventate. Din buget, companiile nu plătesc din buget aceste salarii, dar cele pe profit, mai mult, virează și dividende bugetului de stat pe lângă impozitele și taxele ce le plătesc ca și orice companie. Aș dori, în schimb, să revin la ideea aceasta de om, nu vitruvian, ci de om de rând. Deci, repet, în România eu asimilez omul de rând cu cel care lucrează în mediul privat. Cei de la stat sunt decuplați în marea lor majoritate de a înțelege ce înseamnă să ai un salar cu undeva la 30% mai mic decât îl au ei. Și ei se consideră victime pentru că nu mai primesc tot felul de sporuri și de premii. Nu este corect. Este un moment în care trebuie și dânsii să se uite la oglindă. În mod colectiv, ca și o clasă socială care au beneficiat foarte mult de pe urma bugetului. Aceste lucruri trebuie corectate. Și este greu să le corectez pentru că oamenii respectivi nu sunt ei vinovați. În schimb, niște politicieni responsabili, inclusiv foști colegi de-a mei care au tăcut în loc să ia niște decizii anul trecut, sunt responsabili de situația actuală.
Între timp, pe pagina de Facebook sanmarini.ro vedem că ne urmărește inclusiv subprefectul, domnul Romeo Mă Pop. bucur și îl salut cu mare drag pe colegul meu, pe domnul președinte. Succes, Ciprian, este Mulțumesc. mesajul domnului Romeo Pop. Da, aveți experiența și altor țări. Care este situația în alte țări? De exemplu, bugetarii au un salariu mediu mai mare decât privații sau este În invers? țările dezvoltate lucrurile sunt invers. Sectorul privat este cel care are nivelul de retribuire mediu, vorbesc, la nivel mai ridicat decât cel din sectorul public. Asta este regula în țările dezvoltate. Aici nu vorbim de număr de bugetari, nu vorbim de oameni care trebuie dați afară, nu vorbim de nimic, vorbim de o realitate. În România, de ce spun că trebuie în perioada următoare găsite nișe de sprijin foarte concret pentru mediul public, pentru mediul privat, pentru companii? Păi tocmai de aceea, ca să reînceapă activitatea economică, pe anul viitor să ne putem prognoza deja o revenire a economiei românești, mă refer de 2026 deja, și să nu mai aud că atunci când se concepe bugetul se dorește o variantă optimistă, cum s-a cerut de către fostul premier pentru ca să construiască bugetul, ci să mergem pe o variantă realistă. Dar acel real aș vrea ca în anul viitor să însemne un produs intern brut cel puțin 2, ceva la sută în 2026. Creștere reală, bineînțeles. Deci, salariile medii din sectorul public în țările dezvoltate sunt de regulă maxim egale cu salariile medii din sectorul privat. Și în România, la un moment dat, tot va trebui să se ajungă acolo. Dar pentru asta trebuie sprijinit sectorul privat, creatorii de valoare adăugată. Când umblă lumea prin campanie electorală, ne place să spunem că IMM-urile sunt coloana vertebrală a economiei. Un fapt real. Dar atunci hai să dovedim și prin decizii politice că înțelegem acest aspect și cu adevărat sprijinim IMM-urile din România pentru ca să genereze valoare adăugată în România. Nu de locuri de muncă ducem noi lipsă, de lipsă de oameni. Și lipsa de oameni provine și din faptul acesta, al salarizării în România mai mici în privat decât în public, pentru că anumite personaje au încercat să fugă cât mai rapid în zona unei instituții publice, unde e mai bine. Ziceau ei că e mai sigur și se pare că nu este chiar așa sigur acum, dar este oricum mai simplu din perspectiva apăsării profesionale pe care o ai. Pentru că acolo nu a existat indicator de performanță și o verificare la sânge a ceea ce face fiecare om. Știți că avem angajați care dau raport de activitate în fiecare săptămână, ce au făcut, cum au făcut, luni de la ora X la Y ce au făcut, marți de la ora X și în fiecare zi. Știți? Dar la stat spuneți în câți dau un astfel de raport. Știți că în mediul acesta privat se mai și diminuează salariile? Adică nu e așa că, vai de mine, cum adică să ne legăm? Știți că în mediul privat nu există tot felul de sporuri din acestea aberante? Noi stăm pe scaun, dar avem nevoie de un spor de stat pe scaun ca să participăm la emisiune? Nu. Deci trebuie gândit un pic mai elastic. Dar elasticul ăsta să însemne bun simț în fața tuturor oamenilor. Și respect în special pentru mediul privat. Înțeleg aceste momente dificile. Eu sunt economist, să nu uităm, economist. Un economist înțelege ce se întâmplă acum. E greu să spun pe limba oamenilor că sunt necesare pentru că lumea e speriată. Ce v-am povestit, ce mă întrebau astăzi colegii? Dar le-am spus că da, așa este, dar dacă nu se luau aceste decizii, ajungeam într-o situație atât de dificilă încât chiar era o problemă. Păi gândiți-vă să nu și primi bugetarii numai o parte din salarii ce ar fi fost. Ce revolte erau în țara asta? Bugetari, pensionari. Pensionarii la fel, dar la pensionari e o problemă că au nevoie și de sănătate, de medicamente. N-ar fi avut bani să trăiască oamenii respectivi. Deci, repet, tot timpul se dă exemplu minim pe economie, pensie mică, cum trăiesc. Să facă lumea care dă numai astfel de exemple o comparație cu ce era în urmă cu 10 ani. Și atunci să vedem că totuși realitatea este diferită. Și aici nu vorbesc de o creștere inflaționistă a acestor venituri, ci de o creștere în termeni reali, net diferit. Net diferit. S-au schimbat lucrurile. Nu mai suntem cea mai săracă țară. Să știți că în alte țări
Tot timpul vine lumea și spune, vai că eu plătesc pe mâncare tot atât. Nu, nu este chiar așa. Dacă cei dornici de a învăța economie sunt chiar interesați, îi rog frumos să citească efectul Balassa Samuelson, care dovedește de ce în anumite țări în curs de dezvoltare și care sunt înapoiate față de alte țări există o tentație spre inflație și acolo dovedește cum pentru anumite rezultate ale activității economice, în special din zona serviciilor, costurile sunt mult mai ridicate și ca atare prețurile decât în țări în curs de dezvoltare. Ori acestea din urmă, mergând ca să recupereze decalajul, vor avea o tendință de creștere permanentă a prețurilor, dar dacă economia funcționează bine și de creșterea salarizării. Acei care spun că este mult mai grozav în alte țări, să-mi spună cât plătesc un tuns, să-mi spună cât plătesc pe tot felul de servicii care la noi sunt mult mai ieftine. Știm oameni sărmăreni care vin acasă să-și facă dinții, pentru că în străinătate sunt costuri enorme. Da, dar ei se plâng de faptul că la noi ar fi, vai de mine, dezastru. Da. La venit să-și facă dinții sau alte servicii, să beneficieze de alte... E foarte bine că beneficiază, că doar plătesc pentru chestiile alea. Dar plătesc un alt preț aici în România. Efectul Balassa Samuelson, îi rog pe telespectator să citească un pic. Eu chiar într-un paragraf se poate înțelege esența. Revenim și la locurile de muncă. Se știe că în România sunt cele mai căutate locurile de muncă la stat. Păi ce am spus? În comparație cu alte țări dezvoltate unde oamenii nu caută locuri de muncă la stat pentru că sunt mai slab plătite. Sunt în general mai slab plătite decât în mediul privat, dar nici nu există nici în alte țări în mediul public acea, cum să vă spun, imboldul acela de perfecționare profesională. Oamenii entuziaști, oamenii care doresc să facă o carieră cu o evoluție frumoasă, trebuie să treacă prin mediul privat, pentru că în mediul privat ești în mod automat obligat să te autoperfecționezi, atât prin tot felul de cursuri, da, care sunt făcute serios, nu întâlniri la mare ca să zicem că am făcut curs, dar ne-am dus la plajă de fapt, cum se întâmplă prin anumite instituții. În mediul privat se fac pe bune tot felul de activități de perfecționare profesională, dar inclusiv acea componentă de tip concurențial între angajați este mult mai puternic pronunțată și ca atare există un stimul care îi obligă pe fiecare în parte, stimulul respectiv, să acționeze astfel încât să devină mai bun profesional, să aibă salarii mai bune și să crească în ierarhia companiei unde lucrează sau, fiindcă este mișcare liberă, a sectorului în care activează, pentru că se pot muta și de la o companie la alta. Și de aceea, de regulă, angajații buni sunt curtați oarecum și mai mult decât cei mediocri, pentru ca să rămână chiar și ca simbol în anumite entități. Domnule Costea, sunteți o persoană bine documentată economic. Cum văd mari specialiști în economie din Europa sau din lume România în momentul de față? Păi, în momentul de față, după măsurile acestea anunțate, încep să o vadă bine. Și aici mă refer la economiști, unii foarte cunoscuți, care lucrează și în instituții internaționale sau în sistemul financiar internațional. Faptul că imediat după anunțarea măsurilor, inclusiv costul de împrumut al României s-a redus substanțial față de ce a fost la începutul lunii mai, când România chiar a avut o problemă. În momentul respectiv să știți că s-a activat chiar un mecanism de cooperare mai intens între Banca Națională și Ministerul Finanțelor ca să evităm niște situații neplăcute de a nu onora anumite plăți ale României. Ei, după ce s-au luat niște decizii, acestea au venit ca și un argument concret, deci nu povești, ci un argument concret că acest guvern ia măsurile pe care trebuie să le ia. Și ca atare România este văzută ok. Din perspectiva atractivității sectorului de business, este bine văzută România. Nu trebuie să intrăm în treaba aia că nu. Din cauza politicienilor am avut probleme de-a lungul timpului. Dar România în general este bine văzută și cu o oportunitate, o fereastră de oportunitate pe care o poate oferi foarte mult investitorilor internaționali. Problema fundamentală, în schimb, revine tot dintr-o păcătoasă
atitudine a responsabililor publici în care politicul are, bineînțeles, partea sa, prin faptul că la nivel internațional România nu este activă în domeniul economic. Nu vă supărați, nu vreau să intru în discuții politice, dar am fost revoltat de faptul că fostul președinte mergea singur, fără delegații de oameni de afaceri după el. M-a deranjat și vizita actualului președinte în care spunea că va dezbate aspecte economice, dar eu n-am văzut delegația oamenilor de afaceri din România plecată cu încă 1-2 avioane în Viena. El s-a întâlnit în schimb acolo pentru discuții economice, ceea ce este bine, dar este mult de făcut. Un alt aspect pe care vi-l pot spune și chiar dacă este multă lume deranjată de treaba aceasta pe care o spun, asta am spus-o și pe la București, am umblat prea mult în lume și tocmai de aceea pot să vă confirm faptul că undeva la 60-70% din reprezentații, din atașații comerciale ai României sunt niște catastrofe. Repet, 60-70%. N-au capacitatea de a purta un dialog economic și cu atât mai mult de a reprezenta industrii, sectoare economice din România și România în ansamblul său în fața unor autorități străine sau unor posibili investitori străini. Deci, repet, 60-70% din toți atașații comerciali trebuie urgent schimbați. Sunt catastrofe. N-au ce căuta acolo. Când se va aprecia? Observăm că leul se apreciază ușor în această perioadă, se va aprecia și mai mult în urmă. Nu, este irelevantă mișcarea pe termen scurt a leului. La fel cum această apreciere nu trebuie să o abordăm cu prea mult optimism, nici o depreciere posibilă, tot așa în limite foarte mici a leului, nu trebuie să fie privită cu pesimism, cum de regulă se face. Cred că am constatat cu toții că la un moment dat în anul acesta a existat o mișcare a leului și de depreciere. Și era toată lumea că începe războiul economic asupra leului. A fost un moment dificil, am povestit de esență colaborarea cu BNR-ul adineauri, dar nu trebuie să privim într-un spectru din acesta de apreciere a leului situația foarte pozitiv. Există o presiune de depreciere. Aprecierea leului, să știți că nu va fi lăsată să se întâmple. Pentru că, în primul rând, nu ajută exportatorii. O depreciere ar ajuta exportatorii. Și lucrul acesta trebuie pus în contextul în care noi avem deficit comercial. Nu intru pe ce sectoare avem mai mult sau mai puțin. Dar pe ansamblu avem deficit comercial. Adică în România importăm mai mult decât exportăm. Ori noi trebuie să susținem exporturile. Și exporturile nu pot fi susținute printr-o apreciere a monedei naționale. Deci acest fapt, să știți că e un element de conjunctură, de moment. Se fac și niște reglaje pe rezervele internaționale, ca să intru un pic mai mult în detalii, dar lucrurile acestea n-are sens să le discutăm pentru că sunt niște reglaje fine pe care se întâmplă pe piața valutară. Și nu apreciez că leul se va aprecia foarte mult pentru că nu există resorturile economice. România nu este în criză economică, dar din perspectivă economică, intrând pe zona specifică publică, avem un deficit bugetar. Acesta este dublat de deficitul comercial de care am spus și care este o componentă a deficitului de cont curent. Înțelegeți? Și atunci aceste două deficite formează deficitele gemene, care sunt cele mai periculoase în macromanagementul economic al unei țări, adică de la nivel mare, cum trebuie luate acum deciziile și motiv pentru care am spus clar că nu trebuie privit individual la fiecare ce zice, ci trebuie gândit pe ansamblu, dar discutat cu toate sectoarele economiei. Dar nu poți discuta cu toate firmele și cu toți indivizii în mod individual. În schimb, cu reprezentanții sectoarelor trebuie discutat pentru ca să se găsească cele mai bune soluții, să ajutăm mediul privat. Tot insist pe tema asta. Dar o să insist eu și mai mult. Din toamnă vă promit că o să fiu un pic mai activ. Acum nici pe social media n-am dorit să postez prea mult. Trebuie lumea lăsată să respire, să simtă totuși că este vacanță, să lăsăm lumea să se ocupe de copii care și ei sunt în vacanță și după aceea din toamnă încolo să apucăm să discutăm. Dar vă promit că o să fiu foarte activ.
a susține mediul privat. Să pornim și mai tare motoarele, este vară și sigur venim după o perioadă foarte încărcată din toate punctele de vedere. Cum vedeți evoluția imobiliarelor în urmă? Știu că v-am mai întrebat și cu o altă ocazie, dar acum este alt context. Cum vedeți evoluția dobânzilor imobiliarelor? Dobânzile este în mod rațional în contextul actual să meargă un pic în sus. Există și un TVA care s-a impus pe tranzacții imobiliare care a crescut. Din acest motiv vă pot spune că în statisticile din România, anterior intrării în vigoare a noului TVA, au existat o grămadă de precontracte de vânzare-cumpărare pentru ca să se beneficieze de vechea prevedere fiscală. Nu privesc sectorul imobiliar pe termen scurt. Eu îl privesc pe termen lung. Și cred că am mai repetat o treabă aceasta și la dumneavoastră în emisiune, dar o repet oricum. Întotdeauna imobiliarele ca preț pe metru pătrat se duc într-o corelație cu evoluția salariilor medii. Și în acest context vă pot spune că cine a investit în urmă cu 10 ani a făcut bine, pentru că astăzi e un alt preț pe metru pătrat. Și tot în aceeași idee o pot spune că cine are curaj să investească astăzi se va afla în acea situație pozitivă peste alți 10 ani, cu toate că între timp poate că o să fie și niște mișcări de pierdere de valoare temporară a investiției, dar peste 10 ani se va afla din nou într-o perioadă de preț pozitiv față de investiția actuală și toată, dacă vreți să o judecăm corect, ajustată cu inflația și cu toate aspectele acestea. Deci investițiile în imobiliare trebuie făcute. În România, să știți că mai avem o cultură a proprietății, care în alte țări nu există. Și din acest motiv, având cultura proprietății, trebuie să o menținem. E un specific național al nostru. Nu putem să renunțăm la toate chestiile care țin de specificul nostru național. Și de aceea eu încurajez pe cei care doresc să aibă una, două proprietăți, 3, 4, câte pot ei, să aibă curaj să le aibă. Dar să și știe că la un moment dat, și în zona, apropo de impozite și taxe și zonă fiscală, pe zona locală, taxe locale, care includ și taxele pe proprietăți, să nu creadă lumea că o să rămână taxele pe proprietăți la nivelul actual. Se vor schimba, adică vor fi majorate. Și se va merge și în zona respectivă, probabil în zona respectivă, cu o impozitare de tip progresiv în funcție de numărul de proprietăți pe care le are fiecare și de zona în care sunt situate. Pentru că, scuzați-mă, una este să existe o persoană care își permite financiar să achiziționeze 10 apartamente, de exemplu, în Cluj, și alta este o persoană care are un apartament într-o comună din oarește județ al din satul României. mare. Dacă tot. Orice județ, nu contează. Deci, cu alte cuvinte, oamenii care vor să-și cumpere un apartament, oamenii de rând, să nu se aștepte ca prețurile să scadă, pentru că ele vor crește. Temporar pot să scadă, dar pe termen mediu și lung vor crește, este evident. Asta o pot da în scris la oricine. Dar nu pot să dau în scris dacă va merge în jos, că va fi 1-2 ani și revenirea se va face în 3 ani sau în 6 luni. Domnule Coste, am ajuns la final. Din toamnă revenim cu alte subiecte, după cum ați promis, nu? Da, cu subiecte de sprijin a mediului privat, pentru că dacă nu vor face cei de la guvernare, mă refer din zona strict pură a guvernării, o să o facem alții care suntem în susținerea mediului privat în România implicați cu o tărie extraordinară, pentru că sectorul privat este numărul 1 care trebuie sprijinit în perioada următoare. Atunci când eu spuneam anul trecut că anii următori vor fi despre economie, mă refeream și la acest aspect, nu doar la măsuri necesare care iată că se iau, dar și la sprijinul sectorului privat, care va trebui puternic realizat în perioada următoare. Mulțumim încă o dată. Eu vă mulțumesc foarte mult. Dragi sădmăreni, aceasta a fost emisiunea din această seară. Rămâneți în continuare cu sădmărenii.ro.